Băi, Mec, ia învârte-te în cabă, ia vino bă cu băi! Băi, Mec, dar... Băi, și o patică! Băi, și o patică, ia vino, băniță! Ia vino, bă, să te filmeze ăsta, băi! Ia vino, bă! Să te filmeze ăsta, pune-te în cap. Ia, bă, ia învârte-te! Hai! Lasă-l, băi, cocă în pace! Așa în varul acolo, așa, firea haltrea de prost. Bă! Ia dă-te peste cap acum, bă! Ia dă-te peste cap, hai! Op, nu așa, bă! Când vii tu, te dai direct, nu roata! Gata, o! Dă-i viteză! Hai încă o piruetă și gata! Ultima! Spune înainte să pleci pentru fani! Da, băi, am urcat ce vrei tu pe acolo. Haide, bă, dă-te, băi, cocolo! Hai, bă, zi pentru fani! Ia pune, bă, Mia, să-ți fac cu capul. Yeee! Hau, ba! Zi, bă, dă bine! Zi, dă bine! Bă, zi, dă bine! Băi, da, zi-l ăla, dă bine! Hai să-l filmăm și pe ăsta, că ăsta vrea să vadă și el. Nu vezi nici. Apare și el în cadru.